Veseliti, gazdă! Veselii, veselii! Ce sară și de-asta-i sară florile d'albe, de-asta-i sara lui Crăciun. Când s-a născut Hiul Sfântul, florile d'albe, oare unde pe pământ? În turișul oilor, florile d'albe, o-n iezluța boilor. Boi în coarnelor luatu florile d'albe, sus la Iordan l-o dat. Iordan l-o botezatu florile d'albe, mândru nume i-o aflat. Domnul nostru Iisus Hristos, florile d'albe, să ne fie de folos. Nouă și domnilor voastră, florile d'albe, ce sunteți din viața noastră. Câți cucurijori, atâția pețitori la fete în sărbători, câți cărbuni în vatră, atâția boi în poiată, câte pene pe cocoș, atâția copii frumoși.